vă rog foarte mult, tovarăș capitan. Gândește și mea, dacă-s bandiți. Tovarăș capitan, eu am fost acolo și n-aș vrea să devin iar un tip suspect. Vă rog foarte mult, nu insista, nu luați mașina, vă rog foarte mult. Jumătate. Una ție, una mie. Două ție, una, 2000. 3 ție, una, 2, 3000. 4 ție, una, 2, 3. Nu vrei să încercăm și invers? De unde ai învățat împărțirea asta? Stai așa, mai întâi să vedem ce facem cu ei. 600 costumul, 210 pantofi și cumpăr și un frigider. Ce ții în frigider? Nu țin nimic, am auzit că se scumpesc. Îl cumpăr acum mai ieftin și îl vând cu mai mult. Jumătate, ban. Dau framul, iau banul. Dacă vrei să bagi banii în ceva, bagi în obiecte de valoare, în timbre, cap de bou. Nu fac nicio aluzie. Mi-a promis cineva o colecție. Bine, mă. Stați, bă, stați, capitan. Să trăi. Tovarăș, Ce poate fi mai plăcut decât să intri în casa unor vechi prieteni? Da. Cam gol. tocmai vă căutam ca să ne spuneți dacă sunt valabili. Da, după cele petrecute în ultima vreme, nici de bani nu poți fi sigur. Da, mai aveți? Da, nu, aceștia sunt Așa, puțin, ce-am adunat, niște datorii. Valabil. Cheamă și vecinii. Da. Nu mai e cazul. De fapt, cred că nici nu sunt acasă. Da? Mă băieți, mă! Banii de unde aveți? Cum ați făcut, mă, voi rost în 2-3 zile de bănuți ăștia? O lovitură ceva? Ah. Așa e că s-a spart un safe azi noapte. Mi se pare mie că voi... Tovarășii capitan, liniște, dacă o luați așa, nu mai scăpăm de bănuială toată viața. Ia scoate matale ce ai prin buzunar. Asta e tot ce am. Da, și restul? Se fereau 70.000 de lei. Care 70?